Bună! Am întâlnit o comunitate care m-a ajutat să-mi redobândesc sănătatea și încrederea în mine. Cu ajutorul lor am descoperit că am un plus de valoare de care eu nu știam. Am început să am mai multă încredere în mine și să am mai multă grijă de sănătatea mea. Sănătatea mi-am întărit-o prin 5 pași foarte importanți, și anume hidratare, detoxifiere, deparazitare, nutriție și respectarea unui program zilnic. Tot aici am învățat ce cantitate de apă să beau și ce fel de apă să beau. Te invit și pe tine în această comunitate, de unde poți să înveți foarte multe lucruri benefice ție. Îți mulțumesc pentru timpul pe care mi l-ai acordat și te aștept să mă contactezi la numărul de telefon pe care ți-l voi afișa. La revedere!